Îi fixez comentariul, să fac urmăritori. Ui, bă, se vede acolo în capăt, se vede capăt. Ce se vede? S-a văzut în capăt, s-a văzut în capăt. Distribuiți toți live-ul cu toată lumea. Auziți? Distribuiți toți live-ul să vadă toată lumea. Dați la 10 persoane toți distribuiri. Dați la 10 persoane distribuiri. Bă, s-a văzut ceva iară, bă, ați filmat? Bă, ați filmat? Bă, n-am văzut nimic, am văzut. Uite, uite, uite la colț. Bă, ești nebun, du-te dracu. Bă, iară s-a închis ușa. Ui și ăla în spatele nostru. Uai de morții mei. Uai de morții mei. Cine dă 5 mini, fixez comentariul aici, frate, să facă urmăritorii. Copile, nu-ți facem niciun rău. Distribuiți toți live-ul. Distribuiți toți live-ul. Dați toți la 10 persoane. Dați toți la 10 persoane. Distribuiți toți live-ul. Distribuiți live-ul. Distribuiți live-ul tot. Să vadă toată România. Uite-l, bă, uite-l, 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 uite-l. Uite acolo în colț. Nu văd nimic, bro. Acolo în colț. Uite-l, bă. Dați-i follow la Ileana, dați-i follow toți la Ileana. Toți care vin cu cadou de la lista de dorințe, dați-le follow. Distribuiți toți live-ul, fraților. Distribuiți să vadă toată România. 5.000 de persoane pe live. Uite-l, uite-l, uite-l. uite-l. Uite-l, l-ai văzut? Uite-l, uite-l, uite-l. 5.000 de persoane pe live. Distribuiți toți live. Uite, bă. Bă, eu mă duc să văd ce e acolo cu toată frica. Hai să mergem. Eu mă duc să văd cu toată frica ce e acolo. Hai, hai să fugim. Fugi, vezi ce e acolo. Nu-i nimeni, bro. Nu-i nimeni. Nu-i nimeni, a dispărut. Chiar nu-i nimeni. Uitați-vă și după ușă și peste tot. Chiar nu-i nimeni. Distribuiți toți live-ul, distribuiți live-ul să vadă toată România. Dați toți distribuiri, dați toți distribuiri, filmați ecranul. Distribuiți live-ul toți. Distribuiți toți live-ul, distribuiți voi live-ul. Eu mai știu să vorbesc. Copile, mai ești prezent aici cu mine? Distribuiți live-ul. Vă pun la story și eu fac promovare la cei care mă ajută să fac obiectivul. Distribuiți toată lumea live-ul. Distribuiți toată lumea live-ul la 10 persoane. Băi, iar s-a văzut ceva acolo. Dă-te. Uite-l, bă, uite-l! Stai să filmez, să dau zoom. Copile, tu ești! Bă! Uite-l, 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 uite-l! Filmați toți, filmați toți, filmați toți. Distribuiți live-ul la 10 persoane, toată lumea. Nu pot să cred că îl prindem acum pe zi, frate. Cum prindem pe zi, frate? Dați-mi toți follow și înscrieți-vă la eveniment, avem oficial duminică. Hai să vedem cine mă ajută să fac lista de dorințe. Îi fixez comentariul. Să fac urmăritori. Uite-l, bă, l-am văzut! Uite-l, bă, l-ați văzut? Filmați toți ecranul. Bă! Bă, uite copilul. Copile, tu ești. Bă! Vezi cine, vezi cine. Nu-i, frate, nimeni aici. Nu-i nimeni. Nu-i nimeni, nu-i nimeni. Distribuiți toți live-ul. Distribuiți toți live-ul, distribuiți toți live-ul. Ați văzut? Filmați ecranul să... Bă, ce s-a auzit? Bă, prea multe părți s-aud, bă, băieți, bă, n-are cum să fie, bă. Terminați-vă, bă, vrăjeală. S-a auzit ceva din camera asta. Mergeți la mine pe profilul de TikTok și vedeți că am prins o grămadă de fenomene paranormale și poze și tot. Uite-l, bă, uite-l, uite-l, uite-l! Uite-l acolo! Uite-l acolo, frate. Copile, tu ești aici! Distribuiți toți live-ul să vadă toată România. Distribuiți toți live-ul. Bă, uite-l, mă! Uite-l, uite-l! Copile! Bă, deci nu mai pot. Deci nu mai pot pe bune. Filmați toți ecranul să-mi trimiteți, fraților. Nu uitați să vă înscrieți pe meciul oficial, să vă înscrieți la meciul oficial. Distribuiți live-ul să vadă toată România. Uite-l, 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 bă! Hai repede, hai repede! Distribuiți toți live-ul, să vedem cine. Se închide ușa singură. Nu ne lasă, frate, nu ne lasă, să jur. Bă, unde-i, bă? Bă, s-a auzit iară ușa asta aici. În față, ia. Uitați cum face ușa, uitați cum face ușa. Fugi că aici! Nu mai stau acolo. Distribuiți toți live-ul, fraților. Dați tot să vadă toată lumea ce se întâmplă în spitalul ăsta. Da, și acolo, 1500 de persoane. Hai 500 de persoane. Copile, dacă ești tu, dă un semn.
Dacă ești tu, dă un semn, copile. Uite-l, bă, uite-l jos acolo. Uite-l jos acolo. Uite-l jos acolo. Distribuiți live-ul tot să vadă toată România. Distribuiți toți live-ul. Nu uitați să-mi dați follow și să vă înscrieți pe oficial. Uite-l, bă, uite-l, uite-l jos. Bă, uite cum apare și dispare. Ui, auzi cum face ușa. Copile, arată-te să te vadă toată lumea că sunt pe live pe TikTok. Ai prins TikTok-ul sau ai murit de mult? Dă-ne un semn dacă ești prezent. Uite-l, bă, uite-l. Uite-l, bă. Uite-l, bă, hai repede, bă. Hai să vedem dacă e aici. Nu-i nimeni, frate. Hai încoace. Nu-i nimeni. Uitați-vă. Hai să intrăm în toate camerele. Distribuiți toți live-ul să vadă toată România. Mamă, ce se aude iară? Iară se aude ușă. Iară se aude ușă. Auziți? Auziți iară. Distribuiți toți live-ul. Distribuiți toți live-ul. A fost ușa asta închisă. Uite-l, bă, uite-l. Uite-l, bă, cum apare în toate camerele. Copile! Mamă, l-am văzut! L-am văzut. L-am văzut. Distribuiți toți live-ul la 10 persoane. Dați toți distribuiți să vadă toată România. Iară mi s-a arătat în altă cameră, bro. Hai să mergem la subsol. Hai să mergem la subsol. Nu, frate, la subsol vreau să... Am văzut ceva aici, nu-i nimeni, uitați-vă. Aici s-a arătat. Distribuiți toți live-ul. Hai să mergem la ăla. La camera asta, bro. Distribuiți toată România live-ul. Dați toți. Dați toți. Dați toți distribuire. Fă de unde s-o... Copile, unde ești? Dăm un semn, unde ești? Distribuiți toți live-ul. Dați toți distribuire. Dați toți distribuire la 10 persoane. Dați toți distribuire la 10 persoane, frate. Uitați-l acolo, uitați-l acolo, uitați-l acolo. Unde ești, copile? Distribuiți toți live-ul la 10 persoane, că mă duc la subsol. Mă duc la subsol să-l caut la subsol. Am 7000 de persoane pe live, am văzut copilul, fantoma copilului. Da, frate. Haide repede la subsol de unde l-am găsit. 7000, 6700. Distribuiți toți live-ul la toată România. Băi, ești nebun? Păi dacă acolo a fost, frate, l-am văzut. Fii atentă, la ușa aia s-a mișcat prima dată. Uite-te. La ușa aia s-a mișcat prima dată. Băi, ești nebun? Fantoma copilului, mă, pe bune? Fantoma copilului pe bune, bă, frate. 6700! Da, frate, distribuiți să vadă toată România. Distribuiți să vadă toată România. Filmați toți, că au prins, uitați, este pe bune, a prins prietenul meu. O filmat toată lumea și mi-a trimis. Distribuiți toți live-ul, că cobor jos acolo unde a murit el la morgă. Distribuiți toți. Toți, masiv. Dați o distribuire. Bă, s-au auzit, s-au auzit. Hai cu lanterna. Bă, cum face țapa? Uitați cum face țeava, aici e copilul. Bă, uitați cum face țapa, fraților. Dați toți tap-tap și distribui. Dați toți tap-tap și distribui. Distribuiți toți live-ul. Distribuiți toți live-ul, distribuiți toți live-ul. Filmați toți ecranul, repede, filmați ecranul și distribuiți. Trimiteți-l pe Instagram. Uite-l, bă, uite-l! Uite-l, bă, că s-a retras! Să mor tu! Da. Unde? Uite acolo în stânga l-am văzut. Copile, ești bine? Uitați că se mișcă ceva acolo în stânga, uitați-vă. Uite-l, bă! Fugi! Fugi! Nu cred! L-ai prins? La poliția municipiului de Vagen mă numesc, vă rog să o dați mai în spate și să mergeți acolo. Ce țipați? Bă, suntem pe TikTok live. Suntem pe TikTok live. Ok. Ce faceți aici? Nimic, ce live, nu facem nimic. Să prezați, vă rog, una de bine. Ține. Ce țipați? Da. Da. Un an de identitate, vă rog. Vă zic ce vreau. Nu am unde. Adică, bă, poze, numai pe... Poftiți. Pe aici, 1, 2. la... 1, 2, da, la șufană. Ce? Da. Ia te rog, notează-l pe domnul. Dumneavoastră nu aveți? Un act de identitate. Eu vi l-am dat. Doamna și cu dumneavoastră și cu Da, domnul. acum caut o poză. Da. Cine pe unde?
Nu vă filmez, uitați, nici jos nu vă filmez deloc. Filmează, nu filmăm. Eu zic să opriți înregistrările pentru că doamna o să ne furneze date cu caracter personal ca să nu fiți trași la răspundere. Dar nu că mergem încolo. Nu, rămâneți pe loc, am spus. O să vă spună când să mergeți încolo. Ok. Păi am 7500 de persoane, nu putem să oprim live-ul. Spuneți încolo, rămâneți. Distribuiți live-ul, că a venit poliția, frate. Hai să rugăm aici așa un pic, până... Nu, stai aici, mă, stai aici. Da. 7500. 602 Distribuiți toți live-ul. 11 26 55 69 Dumneavoastră cum numiți? Găduș Robert. E Gheduș? Da, Robert. Cu numele personal sau data nașterii, ce vă cunoaște? 199 Da? 0123 20 55 69. Regulă. Ce faceți dumneavoastră aici? Facem la Da, pe TikTok, TikTok, toată atâta. lumea. În clădirea respectivă? Da, nu umblăm la nimic, că n-am spart nici măcar o dată un geam. Mai e cineva jos? Nu. Suntem doar noi. Mai e un băiat, cred că sus, sau nu știu Mai e dacă a un plecat sau nu. sus de tot. Nu știu dacă a Filmați-l, plecat. vă rog, și pe băiat. Alex! Hai bă frate aici, că a venit poliția. Distribuiți live-ul, fraților. Mamă, să vă rog. Da. Vezi ce face lumea de ciudă cu 7000 de oameni pe live? Sună poliția. Da, ce să facă și ei? Avem poliția, frate. Consăterii noștri a sunat poliția de ciudă, fraților. Vino aici, am poliția aici. Vino jos, tu zis. Să vă fie rușine, vă, care faceți de astea. Că n-am făcut nimic. Mi ciudă, frate, că avem câte 6. N-am făcut nimica. N-am făcut nicio greșeală. Să vă rog să veniți să plecați în acte de intervenție dumneavoastră. Eu? Da, da. Nu la mine. Nicio problemă. De ce nu căută așa, da? Distribuiți toți live-ul, fraților. Ați văzut ce fac consăterii noștri? Sună la poliție că vede că avem 7000 de oameni pe live. Cunoștință că dacă dumneavoastră îmi furnizați datele cu caracter personal fiind pe TikTok, Întoarce. e problema cu dumneavoastră, da? O, ne interesează, nu. Avem bănci făcute deja. Haideți să facem provocare de viteză, da, să vadă toți olinașii, Alu Ferraru, toți spartanii, să vadă că și noi avem 7000 de oameni pe live. Cea mai tare comunitate, vă pup și vă iubesc. Dați-mi toți follow. 1100 de care... Distribuiți toți live-ul, distribuiți să moară ăștia de ciudă. 1100 de puncte ne trebuie. Hai să facem provocarea asta de viteză. 11 inimioare de alea. Hai să facem provocarea de viteză, care va o forță. Bam, bam, bam. Haideți toți în forță, bam, bam, bam. Tot ce timp, să ne trebuie 1000 de puncte. 1000 de puncte. Așteptăm să facem aprite 5-6 la poliție. Noi plătim asta, ne spun toate insulele noastre, vor fi Plătiți la stat, dar nu aveți voie de o clădire dezafectată, da? Care aparține Ministerului Educației. Aveți cea mai mare dreptate, corect? Da, o părăsim. Dacă vin copiii tăi, că vă spun pentru niște... Da, o să sună de acum la poliție. Scoatem și pe ei de aici afară. Pe aici și Putem să ieșim afară? Vă rog frumos. Noi vă respectăm meseria, nu a zis nimeni nimica, dar să știți că de când vin copiii o să stau toată ziua să sun la poliție, să veniți și pentru ei. Că li ciudă că am 7000 de oameni pe live și fac bani și trăiesc din TikTok. Dați-mă un TikTok în jos. Da, rămânem. Haideți, fraților, dați un TikTok univers aici să fac și eu bani de un porc, vreau să tai un porc de seară. În ciudă la ăștia care sună poliția în continuu când fac eu live-uri. Ia donați, mă. Pentru ăștia care tot sună la poliție, hai. Sunați la poliție acolo, mă. Vreau să tai un porc și două berberițe. Bă, domnii nu au nicio vină că sesizați, trebuie să vină la datorie, dar pentru ăștia care sună, sunt infractori în țară, sunt nebunii, nenorociri, mereți acolo, mă. Mereți acolo, mă, frate, și faceți. Mereți acolo, mă. Ce muie de la chep. Mersi, buddy, boy. Tu ai poză pe indian. Ok? Distribuiți toți live-ul. Dacă mai strigați, o să fiți acționați contravențional, da? Fați live pe ce stați dumneavoastră, dar în liniște. Distribuiți toți live-ul, distribuiți toți live-ul. Da, mă, boss, mersi frumos. Adică după ce plecați voi, puteți să mai